Bună ziua! Bine ați venit la Bogdă Veselia! Astăzi vă voi reda un fragment din piesa de teatru Nasul de Gogol. Fugarul era sluga dumneavoastră? Care slugă? Asta n-ar fi fost cine știe ce scrocherie. Mi-a fugit nasul. Ce nume ciudat! Și domnul acesta pe care îl cheamă Nas v-a șterpelit mulți bani? Iar îl cheamă Nas. Mă gândiți la cu totul altceva. Nasul, propriul meu nas a dispărut cine știe unde. Dracu a vrut să-și bată joc de mine. Păi cum a dispărut? Nu prea pot înțelege. Nici eu nu vă pot spune cum, dar important e că umblă prin oraș cu careta și se dă drept consilier de stat. Și de aceea vă rog să scrieți în anunț că acela care îl va prinde trebuie să mi-l aducă de îndat. În cel mai scurt timp. Judecați și singur la urma urmei. Cum să mă lipsesc de o parte atât de vizibilă a feței? Nu. Mai treacă, meargă. Degetul mic de la picior pe care îl bagi în cizmă și nimeni nu observă lipsa. În fiecare joi o vizitez pe doamna Cehtariova, soție de consilier de stat. Mă duc și pe la Palagia Grigorievna, soție de ofițer superior pe care o cunosc foarte bine. Are o fică tare drăguță și în judecat și dumneavoastră în ce situație m-am pomenit. Nu mai pot da ochii cu dumnealor. Nu. Nu pot insera în ziar un asemenea anunț. Cum? De ce? Așa. Ziarele riscă să-și piardă reputația. Dacă fiecare se apucă să scrie că i-a fugit nasul, atunci... Și așa se spune că se tipăresc tot felul de absurdități și zvonuri mincinoase.